Da, am revenit. Scuzați-mă, telefonul acum mi-a arătat că timp de 4 minute pot să fac filmulețul. Știu, da, că am spus eu că pot să filmez mai mult, dar nu știu cu ce mi s-a ocupat memoria și da, hai să facem partea a doua. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 3, 4, 5. Da, acesta este cumva cel mai simplu castel, sau poate nu chiar cel mai simplu, dar pentru mine este un castel model super fain, cute, mi se pare. Și da, acum o să punem cu glass pane-uri. V-aș recomanda să le puneți doar de 2 blocuri, pentru că poate unora le place mai mari, dar așa se pun cel mai ușor. Deci nu trebuie să vă străduiți să dați click, de exemplu așa. Știți? Dați doar pe bloc și vi se pun automat. E pe o serie, de exemplu, am făcut o vilă mai înaltă. Și cum să vă spun? Eu, dintr-un stack, de fapt, nu un stack, 3 stack-uri de glass, am stricat pe toate și nici nu am gătat construcția pentru că nu eram pregătit cu ceva de siltat și da. Deci, mereu când faceți construcțiile astea cu glass pane-uri mai înalte, v-aș recomanda să aveți un pickaxe sau altceva cu care să vină mai bine și da. Acum să luăm niște uși. Stați că numai nu le găsesc. Păi, hai să punem așa, sprutul. Da, la fel, v-aș recomanda să puneți cu un bloc mai în spate, pentru că face ca casa, nu casa, această chestie să arate mult prea, cum să spun eu, prea plată, dar nici chiar așa, stați puțin. Așa. Și deja este mult mai bine și de aceea este bine și cu glass pane-uri, pentru că nu arată așa de rău. Da, eu o să fac acum, să vedem. Pac, pam. Trebuie să facem aici așa o șmecherie. Da, și este fain să arate și așa. Să puneți o scară așa, pentru că arată mult mai bine și interesant. Bine, eu v-aș recomanda așa, pentru că este și mai ușor, chiar dacă stricați un pic mai mult material. Dar eu nu zic că este nicio problemă. Nu știu, oare să pun cu de asta sau cu de asta? Să vedem care ar arăta mai bine. Ăsta sau ăsta. Sincer să fiu, eu cu albul ăsta mă gândesc că ar arăta mult mai bine. Nu știu, acum interesul vostru. Nu este al meu, sigur. Puteți pune orice tip de lemn vă doriți. Nu contează ce tip de lemn puneți. Contează să vă placă vouă. Așa cam așa puneți peste tot. Da, am uitat să vă spun, o să trebuiască să faceți și aici o terasă. Da, umpleți cam toată zona asta dacă vreți să arate bine. Cam așa. Să vă reziceți voi că
aș da mai bine acolo așa și aici cu slaburi. Poate acolo hai să punem niște scări. Zic eu bine sau nu? Hai să încercăm. Dar trebuie să că... Da. Na, acum, dacă vă doriți să arate, de exemplu, așa, sau dacă nu, puteți să faceți